În goana trenului. Dramatizare de Nicolae Popescu. În distribuție Octavian Cotescu, Tamara Buciuceanu, Marin Moraru, Dem Rădulescu, Mihai Fotino, Victor Strengaru. Leano! Da, popoare. Leano! Vezi că ai uitat halatul și peria. Nu ți-am spus de pricopsit-o să-mi aduci peria de pe scrinul din hol? Mă auzi, orba? Pe unde umble, fei? O, ia ca vin cocoană, că dă nochii da turci, Rosso, Da, tăsică. poftește-te rog până aici. Imediat, tăsică, imediat. S-a întâmplat ceva, tasă? Păi tu ce crezi? Altfel aveam eu inimă să te chem taman acum când o rânduiești bagajele pentru drum? Vai, nu vorbi așa. Ei? Tase, dragă, că mă și sperii. E ceva de rău? Depinde. Vai de mine, de ce depinde, omule, și de cine? Depinde de ce a înțeles cănuț al nostru prin trenul de prânz. Ăla care pleacă de aici la prânz, ori ăla care ajunge la Slatina la prânz. Hai, bărbate, dragă, eu cred că prea multe licinanii, procitanii și răscitanii ale pârdălniciei ăștia de depeșe te-a zărghit de tot, zău așa. Ce nu ți se pare limpede aici, omule? Uite, na, scrie negru pe alb. Dragă tată și mamă, vă așteptăm duminică negreșit cu trenul de prânz, na. Ar fi cea mai mare bucurie pentru mine să vă văd și să mă vedeți în casa mea. Cănuț. Păi vezi, exact ce spuneam eu, trenul de prânz. Aiurea, Păi, gogoșile astea să le vinzi cui vrei dumneata și are timp să le asculte. Băiatul scrie clar ca lumina zilei că ne așteaptă la trenul care ajunge în Slatina la prânz. Așadar vom pleca cu trenul acesta. atunci pune pe Leana să cumpere biletele. Dar fii atentă, zăpăcită cum e, să nu facă vreo boroboață. Ferita Sfântul. De-al minte și crezi că vin 100 de trenuri duminica la prânz în Slatina? Are cum să le încurci. Rosso, eu am impresia că tu iei prea ușor niște lucruri foarte, cum să spun eu, foarte grave. Sau care comportă în orice caz unele riscuri sau unele primejdii. Primejdii? Păi, Și care s alea, mă rog frumos? cele ce ne pândesc mâine dimineață la orele 8. La orele 8? La orele 8. Sunt orele când vom fi nevoiți să săvârșim unul din actele cele mai primejdioase din viață. Vai de mine. Adică? Adică să mergem cu trenul. Oh, păi bine, tăsică, dragă, dar noi am mai mers cu trenă. Nu ții minte? Mai bine că nu. Uiți însă că în peste 25 de ani de căsnicie n-am călătorit decât o dată la Giurgiu și atunci de mare nevoie ca să mănânci tu cataif. Și n-am temut să nu-l pierzi pe cănuță, nu ți-aduce aminte? Da. Păi? Mi-aduc aminte, tăsică. Poftisem rău la cataiful ăla de care tot vorbea unchiul Bazil din Giurgiu. Oh, ce vremuri, tăsică. Și acum din nou la drum cu trenul. Păi, spun drept că din ar fi fost vorba de cănuță, pentru nimic în lume n-aș fi părăsit căsuța noastră albă ca o petală de crin și răcoroasă ca o sinaia, ori grădina asta cu tufănele, crin și leandri. Lasă, tăsică, că nu plecăm chiar la capătul pământului. N-o fi, dar pentru mine, care de 25 de ani de când sunt profesor de greacă nu știu alte drumuri decât străzile de la gimnaziu acasă și de acasă la gimnaziu, iar în zile ca asta de vacanță doar drumul la piață, pentru mine, zic, e prea de ajuns și până la Slatina. Orice ar fi, merită osteneală. Gândește că acolo o să revedem pe cănuță viața și slăbiciunea noastră. Ia ca să împlinesc 4 ani de când nu i-am mai văzut ochișoare. 4 ani, 3 luni și 5 zile. Dar apropo, ce ne facem noi cu cadourile? Nu putem merge cu mâna goală la copilaș. Ei, nu, de bună seamă, chiar dacă copilașul e acum ditai omul însurat. Dar nu cred că trebuie ceva cu cheltuială mare. Uite, tu o să le duci zarzavaturi, trofandale care nu se prea găsesc prin Slatina, nu? Iar eu un borcănaș cu peltea de gutui rămas din toamna trecută. Da, cred că te-ai gândit foarte bine. Du-te și spune Ileane să le împacheteze chiar acum, să nu le uităm cumva. Da, îi spun, n-ai teamă.
Leano! Froso! Cocoană! Froso! Ce mai poftești, omule? Vezi să nu muiți prosopul și vesta albă. Parcă văd că îmi faceți vreun pocinoc. Iar zarzavatul să le caute Leana în cămară, că am adus din piață pătlăgeri roșii, cartofi noi și bame pe alese. Da. Pelteaua, după cum știe, la gura sobei din salon, la un loc cu multe altele acolo. Da, bine, așa știu și eu, taci din gură. Domnul stă și poruncește ca pașa. Fă aia la altă. Dacă nu ești destoinic să dai o mână de ajutor și le aștept așa pe toate de-a gata, cel puțin nu mă mai ameți cu ordinele. Și așa nu prea am timp să le prididez pe toate. Vrei să-l mai și pierd ascultându-ți poruncile? Și tu ce astea-s porunci? Gata, să o lăsăm baltă. Apropo, la câte ne sculăm mâine dimineață? Pe la 2 ale nopții. Așa de vreme? Nu-i de vreme deloc. Până ne îmbrăcăm, până adunăm bagajele, până găsim o birjă, să vezi cum zboară timpul. Țin neapărat să fim în gară la orele 5. Bine, dar trenul pleacă abia la 8. Știu, dar altfel n-aș fi liniștit. Biletele la îndemână ca cuși pică controlul. N-ai grijă, le-am aici în tocul ochelarilor. Bine că a plecat zău, așa că mi se făcuse aminte de atâta stat prin gară. A plecat la fix. E 8 și 1 minut. O fi, dar noi am venit de la 5. Iancule, ce faci, mă, Iancule? E un veac de când n-am mai dat ochii cu tine pe zevenghiule. Tot la drumuri și poduri, ai? Pardon? Dar ce ai păținele de stai așa? Ce te uiți așa la mine? Pardon, domnul meu, dar nu mă cheamă Ianco și habar nu am de drumuri și poduri. Nu se vede treaba că mă asemuiți cu cineva. Păi, iertați-mă, vă rog, numele meu e Gună Mosor. Am Ploaia din București, iar dumneavoastră semănați ca 2 picături de apă cu inginerul Iancu Dogaru din Ploiești, fost coleg al meu de școală. Sper că nu v-ați supărat. Se mai întâmplă de... Mă rog. Extraordinar, așa o asemănare perfectă, nici n-am mai pomenit. E peste poate. Iancule... Lovite ar năbădăile, trenul ăsta sau căruță, frate drag. Zdroncene și hodorogește mai abitir ca droșca lui Marin Zarzavatiu. După cum văd eu că găfăie slabă nădejde să ajungem la orele prânzului, Slatin. De ce să ne ajungem, Froso? Sunt abia 9 ceasuri și câteva minute. Merge regulat, conform orarului. Prin urmare, oricât ar fi ea Slatina de departe, și este. Fii sigur că prin osteneala CFR-ului, fix la prânz, te vei da jos pe peronul localității de destinație și îți vei îmbrățișa feciorul. Vai, ce minunat o să fie. Lache, cine ar fi cimotiile astea cu tabieturile și fixațiile lor? Îl cunosc prea bine, e profesor de limba grecă. Un încuiat și un pisăloc ce nu s-a pomenit. Nu se poate, n-aș fi crezut. Dar să știi că așa pare un om blajin, ajutorat. Ne auzi ce înspăimântate că merge tocmai la Slatina. Auzi, nata la Slatina, iar ei se agite de parcă merge la Paris, la Viena. N-ai ce-ar fi să le jucăm un renghi. Măcar așa, să mă răzbun pentru cele aproape 2 duzini de 3 și de 4 cu care m-a gratulat dumnealui vreo 2 ani în șir la limba greacă. Auzi, fii atent, mai să nu te recunoască. Da, de unde? Cred că în afară de tata și de mama, nimeni n-ar putea să recunoască acum în mine pe puștiu de cu 20 de ani. Stai, atunci te întreb eu, crezi că are vreun haz să joci un reng? Pa, cum de nu? Apropo, ce vrei să-i faci? Nimic asta decât să-l fac să creadă că a greșit trenul. Că nu o să mai fie, adică la prânz pe peronul din Slatina unde l-așteaptă feciorul. Da, bine, Dudui, Angela, dacă e așa cum spui,
De ce nu te-ai prezentat, frate, la concursul de frumusețe din cartierul nostru? Har, domnule, aveai motive să fii aleasă mai înaintea tuturor celorlalte, dragă, și să ajungi cea mai faină Miss Cartier, Miss Oraș. Oh, ba chiar Miss Europa. Și încă-i puțin, zău e puțin, Miss Lumea întreagă. Asta meritai să ajungi, crede-mă. Dacă spui și dumneata. Asta mi-a spus-o și mama și tanti Marghiolin. Ce gara a fost asta, tase? Titu, iubito, Titu, mergem după orar, auzi, fix după orar. Da. Acuș ne vedem la Slatina. Trece Piteștiul și gata. Hai. Bine că te găsi, Iancule, dragă. Nu știi ce mi s-a întâmplat chiar adinaori aici, pe culoar. N-ai să mă crezi, dar tot așa rezemat de geamul ăsta stătea unul pe care l-am asemuit cu tine. Închipuieți ce tărășenii. Păi, era unul scorțos și fără maniere, un nesuferit. Deși am cerut scuze pentru confuzia involuntară, n-a catadixit să le primească. A zis doar Scuze-mă, domnule dragă, dar n-am ce-ți face. Pe ziua de azi ai ghinion. Sunt tot cel de adineaur, ăla scorțosul, fără maniere și nesuferit. Nu se poate. Probabil că am vedere. Probabil că sunt surmenat sau că și-a băgat dracu coada. Scuzați, vă rog să mă scuzați de deranj. Ajunge. Vrei să vezi tu ce-i cu domnul? Pare să iei să fi făcut rău. Cum a intrat în compartament, s-a prăbușit pe canapea. Asta am văzut. A avut o dispută cu domnul de pe coridor. O să-i treacă. Nu cred că este cazul să ne amestecăm unde nu ne pierde oala. Năică, așadar, Năică, la 12 suntem la Târgoviște, da? Chiar auzi ce a spus domnul? Ce-a spus? Că trenul ăsta merge la Târgoviște. Aoleu, ne-am rătăcit. Ce ne faci? Ți-am spus să-i atragi atenția de toate iolea de Leana. Las-o pe Leana acum, întreabă-l pe domnul de vis-a-vis, să ne lămurească dumnealui. Se vede că sunt mai la curent ei cu mersul trenurilor. Și știi că n-am obiceiul să intru în vorbă cu persoane străine. Eu stau la discuție numai cu slujbașii care au datoria să-mi răspundă și să mă lămurească. Pe aceea, fie ce-o fi, eu sunt hotărât să aștept venirea conductorului. Uite-l pe conductor. Stai de vorbă cu domnul și domnișoara de pe coridor. Domnule, domnule dragă, degeaba insisti dumneata, n-am ce face. Dumnea ei are bilet de clasa 3-a, aici e clasa 2-a. N-avem ce discuta. Ori plătești amenda pe loc plus diferența de clasă, ori mă văd nevoit să o invit în vagonul de după noi, care e de clasa 3-a, vă rog foarte mult. Să-ți fie rușine, domnule, să-ți fie rușine. Da, am să te învăț eu minte pe dumneata, să nu mai fii altădată necuvincios cu doamnele. Necuvincios? Eu? Da. Păi da, eu fac ce-mi cere datoria, domnule, și te rog foarte mult să nu te opui, fiindcă sunt în exercițiul funcțiunii, să știi. Da? Să știi că la... Ești în exercițiul funcțiunii? Evident. Și eu, domnule, și eu. Uite, îl vezi pe domnul cu baston și ochelari? Da. O să mă adresez lui. Domnule inspector, ia te rog notă de comportarea conductorului de tren, fiindcă am de gând să pun lucrurile la punct de îndată ce ne reîntoarcem la București. Este inadmisibil. Trăim într-o țară civilizată. Ce dracu? Domnule inspector, vă rog să mă iertați că nu vă cunosc, nu v-am mai văzut pe linia asta. Oricum vă raportez că domnișoara are bilet de clasa 3-a și domnul susține că, fiind aglomerație, s-o las la clasa 2-a. Îi spuneți dumneavoastră ce să fac. Clasa 2-a? Clasa 3-a? Doriți să o las. Las-o. Ce poftiți? Domnule, mă rog, trenul ăsta merge la Târgoviște? Ca de unde, domnule? Dar cine v-a spus, pardon de expresie, prostia asta? Nimeni. Adică am auzit vorbind între ei, doi călători, și m-am temut să nu... Vedeți-vă de treabă. Domnule, unde stați dumneavoastră? În compartimentul de colo. În compartiment o să vin puțin mai târziu. Oricum puteți sta liniștit. Noi mergem Pitești, Slatina, Craiova, Turnul Severin, Vârciorova. Afară de cazul că ați greșit dumneavoastră ruta. Ia, vă rog, arătați-mi biletele. Poftim biletele.
Dar biletele sunt pentru Slatina, domnule, așa că puteți să vă reîntoarceți în compartiment. Vă anunț eu când sosim la Slatina. Vă salut. Biletele la control, vă rog. Ambrozie, ce cauți tu în trenul ăsta, domnule? Nu-mi rosti numele tase, dragă. Nu. De ce? Ce ai pățit ceva? Ce ai? Dandana mare, tase. Nu pot să spun acum, dar am intrat într-un bucluc nemaipomenit. Știi ceva? Hai la noi în compartiment. Acolo mai e loc, îmi povestește. Bă, da prostă, tase, bă, da prostă. Poate că acolo să-mi trag sufletul o lecuță, că aici nu mai vreau să stau. Vreau să ți-l prezint pe prietenul meu, Ambrozie Georgescu. Am mai avut ocazia să-ți vorbesc de el. Mi-a fost coleg de liceu. L-am întâlnit pe întâmplător, pe culoar. Și acum ea spune-mi, Ambrozie, stai, spune Ambrozie, bre, ce n-ai mai pățit dumneata de ești așa tulburat? Ascultă să vezi dacă nu-mi dai dreptate. Eu, după cum știi, sunt un om la locul meu, învățat din fragil de tinerețe, să respect și litera și spiritul regilor. Nu degeaba sunt de o viață de om consilier la curte de apel. Stăteam așadar liniștit în mahalaua mea și îmi făceam concediu, respectat și chiar răsfățat de toți vecinii, când a apărut Pramatia, secătura de nepotul meu, Alexandru. Nu, și nu că să merg cu el până la Craiova, să pună vorbă la judecătoria de pace, unde candidează pentru un post de consopist. Nu-i dumnealui cel cu duduia care se rățoia din aur la conductor? L-a cam pus la punct după câte am băgat de seamă. L-a pus la punct, ai? Dar întreabă pe mine să spun eu cum l-a pus. Ticălosul ăla, care a luat pe sus din pat până în ziua pe cel mai tignit om din toată Mahalaua pentru a-l băga acum în cea mai cumplită încurcătură din câte le-a fost vreodată, Doamne. Liniștiți-vă, domnule Georgescu, orice ai fi făcut, tot se poate îndrepta. Dar, de fapt, ce s-a întâmplat, mă rog, că nu ne-ați spus? Doamne, tot ar fi fost bune și la locul lor dacă nepotul meu nu se întâlnea cu Miss Europa asta, cum îi zice el. Conductorul a găsit-o în acest vagon cu bilet de clasa 3-a și a voit să ia măsuri de rigoare. Absolut normal. Da, ce te faci cu un Don Juan care a găsit de cuvință să o salveze pe Miss Europa, făcând apel la autoritatea mea de pretins inspector al cheilor ferate? Eu care nici nu știu unde e administrația CFR-ului. Eu care n-am întâlnit să fac măcar o dată caz de funcția mea cea adevărată. Mă văd pus în situația să abuzez de una imaginar. Iar conductorul s-a lăsat păcălit. Este ceva de... Vorbești de lup și lupul la ușă. De n-a venit la mine. Îl văd pe conductorul, pe culoar. Să nu. Poate că nu vine aici, e încă departe. Să nu. E departe. Rosso, n-am apucat să spun vestea cea bună. E în regulă cu biletele. Trenul ăsta merge la Slatina, cum știam noi. Și dumnealor? S-au păcălit, Rosso. Ei cred că merg la Târgoviște săraci și când colo o să ajungă cu noi la Slatina. Domnule inspector, îl vedeți? Am mai găsit două dame în capătul celălalt al vagonului, călătorind în aceleași condiții ca domnișoara asta... Europa. Adică cu bilet de clasa 3-a în vagon de clasa 2-a. Exact cum spuneți, domnule inspector. Ce să le fac? Lasă-le și pe astea. Să trăiți. Ce gara a fost aici? Am plecat din Pitești. Ați văzut ce rușine am pățit iarăși? E nu că pe nemernic ăsta sigur îl omor până la Craiova. Fac și economie de un post din bugetul statului și-mi vin și în fire. Mă liniștesc, mă arunc pe geam și tot una e. Vinoți în fire, domnule Georgescu. Ce mai e până la Craiova? Doamna, o nimica toată e. Și acolo să vezi cum uiți toate necazurile și ierți și pe nepoți. Asta niciodată, doamne. Nu. Domnule Georgescu, liniștiți. De data asta, orice confuzie devine imposibilă. El este. Uite, sigur, el e Iancu cel adevărat. Uite cum își ciupește mustățile. Nimeni în tot liceul și în tot internatul n-avea gestul ăsta, în afară de Iancu Dogaru. Mă duc să-i vorbesc. Mă, Iancule, mă, de când te caut, să spun una nostimă de tot, auzi? Află, băiatule, că am încurcat-o rău de tot cu unul care semăna cu tine. Măi, frate meu, leit, poleit, auzi? Ca două picături de apă. Ce mai de 2 ori l-am luat în brațe aici pe culoarul ăsta, crezând că ești tu de fiecare dată, dar habar n-avea el nici de Ploiești, nici de drumuri și poduri. Nici nu știi cât mă bucur că în sfârșit am dat de tine. Mă ierți, domnule, dar sunt tot ăla. Înseamnă... Mi-am pierdut mințile. Am înnebunit. Sau am halucinații, am coșmaruri. Crede-mă.
Măi, mosor, mă, eu sunt Iancu Dogaru de la Ploiești, mă. Când am auzit ce ai pățit cu cel dinaintea mea, m-am împins dracu să glumesc cu tine, pretizând că sunt tot ăla. Știi că și la liceu îmi plăceau glumele, la nebunie. Hai, deschide ușa, hai, vino să stăm de vorbă, hai. Ți-am spus odată că am glumit, hai, vino, nu, uite, dacă nu mă crezi, mă jur pe cele mai scumpe amintiri ale copilăriei noastre. Nu recunoști tu cicatricea asta pe care o am de când am sărit amândoi gardul popii din mahala orzarilor? Care, după cine ce, mă? Păi da, bă, eu sunt, mă, Iancu, mă, din copilărie, mă, tovarșul de hoinărel și de arșice de pe strada Găzarului. Lasă că nu vrei să ieși. Bine, mă, bine. Știi cât eram de încăpățânat? Află că acum sunt și mai și. Nu mă miști de aici până ce o să cobor din tren, că trebuie să te dai și tu jos undeva, nu? Cred că scurtăm spre Slatina. Sunt 11 și un sfert trecute. Poftim, tocmai când credeam că am scăpat și pot să răsuflu ușurat, iată-l din nou pe blestematul ăsta de conductor. Simt că nebunesc, nu alta, nu lăsați aici. Bate, vrem, omule, și ia-ți frașcă, trece și asta. Să-i lasă. Domnule inspector, vedeți? S-a evit un alt caz și mai complicat. Ce caz? Păi am găsit o femeie care are bilet pentru Târgoviște. I-am spus cu frumos: dumneavoastră, doamnă, aveți bilet pentru Târgoviște. Prin urmare, la Titu trebuia să vă dați jos și să vă urcați în cursa 415 Titu Târgoviște. Întrucât n-ați procedat așa, o să plătiți distanța Titu-Slatina plus 400 de lei amendă. Ce? Păi, domnule inspector, și de data asta s-a găsit un domn care a luat apărarea femeii, așa că m-am aflat în imposibilitate de a aplica instrucțiunile legale. Spuneți dumneavoastră, domnule inspector, ca unul care participați la emiterea acestor instrucțiuni, ce să-i fac contravenientei? Las-o și pe asta. Să trăiți. Uitasem că la dumneavoastră în compartiment n-am făcut controlul biletelor. Vă rog să mi le prezentați. În afară de domnul inspector, desigur, dânsul are legitimație. Desigur, am și legitimație. Poftiți, domnule conductor, sunt două. Unul e al meu, celălalt al soției. De fapt, vi le-am mai arătat odată pe culoar când am vrut să știu dacă trenul ăsta merge la Târgoviște sau la Slatina. Da, și v-am spus că merge la Slatina și mai departe la Craiova, Turnul Severin, Vârciorov. Am auzit eu foarte bine ce ați spus, dar nu strică să repetați. Pentru că mai sunt unii care poate nu știu, ca dumnealor, care merg la Slatina și au bilet de Târgoviște, ca doamna despre care ați raportat adineauri, domnul inspector. Să vedem acum pe unde scot dumnealor cămașa. Nu știu dacă mai e cineva care merge la Slatina cu bilet de Târgoviște, dar văd sigur că dumneavoastră și dumneavoastră, doamnă, sunteți contravenienți. Cum așa? Cum așa? Păi, imposibil, domnule, uite-te mai bine la bilete. M-am uitat, să știți, m-am uitat foarte bine. Biletele dumneavoastră sunt pentru ziua și pentru ruta care trebuiesc. Numai că biletele dumneavoastră au fost emise pentru personal 185. Da. Cu plecare din Gara de Nord la orele 8 fără 3 minute. Iar dumneavoastră călătoriți cu acceleratul 215, care merge pe aceeași rută, dar pleacă din București la orele 8 și 1 minut. Da, așa că, vă rog, potrivit articolului 13, paragraful 3, litera B din actualul regulament al căilor ferate, sunteți pasibile cu dumnealor. Ce să fac, domnule inspector? Lasă-mă în pace, face poftești. Te privește! Pe mine să nu te mai bizui, amici, întrucât eu am un călător anume căruia mă duc să-i aplic regulamentul. Ați ascultat În goana trenului, dramatizare de Nicolae Popescu. Distribuția a fost următoarea: Tase, Octavian Cotescu; Frosa, Tamara Buciuceanu; Ambrozie, Marin Moraru; Mosor, Dem Rădulescu; Iancu, Mihai Fotinon; conductorul, Victor Strengaru; Lache, Paul Sava; Nae, Virgil Ogășanu; Alexandru, Mihai Niculescu; Angela, Adriana Șchiocu; Leana, Ileana Șerban.